Când-i o mânecăjită, la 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 la, să cunoaște păpășită, la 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 la. Când-i o mânecăjită, la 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 la, să cunoaște păpășită, la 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 la. Păpășește în cetine, la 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 la, cu necazul după el, la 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 la. Vine duminica, la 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 la, intră în cârciumă și bea, la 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 la. Când vine duminica, la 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 la, intră în cârciumă și bea, la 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 la.